focă! 6 fără 2 minute. Cum? Deja? No! N-are cum, focă! La 6 am meci! Ce meci, mă, terminatule? Iar ai mâncat de pe jos. Ți-am zis să nu mai mănânci de pe jos. N-am mai mâncat de pe jos, de la musul ăla de ciocolată. Uite, focă! Câinele ăla și-o scăpat musul de ciocolată. Am o partidă de poker. Dar așa nu știi tu de astea, că ești un nicăzător badruget, pleacă. Serios, te joci pe telefon. Nu, focă, gătesc. Așa arată când gătesc. Fac mici, vezi? Fac frig pe grătar. Simți cum miroase? Uite, vine miros la tine, vine? Cartofi prăjiți în p***a mea. Normal că mă joc. Aruncă-l. Azi avem reparații de făcut și nu vreau să te distragă. Focă, când vine vorba de muncă, sunt mai concentrat ca siropul. Niciodată distracția nu fură atenția. Niciodată distracția nu fură atenția. Niciodată distracția nu fură atenția. Eu vreau să pansez cu ea, e vorba de mama ta. De ce nu pornește? Nu înțeleg. Ieri mergea. Mergea, focă, mergea. Cum să nu meargă dacă mergea? Vezi, îi băga bine în priză. E băgat, focă, e băgat. Cum să nu fie băgat dacă e băgat? Bun, acum trage de orice manetă verde. Manetă verde. Trage verde. Trage. Ai tras? Am tras, focă, am tras. Cum să nu trag dacă am tras? Ce da, măsi, atâta de important de nu poți pune jos telefonul ăla. Cine zis că nu pot? Privește. Destul! Nu, focă! Cum să faci două ca asta? Brusc și hotărât. Nu înțelegi, îi joc pe bani. Am și plătit înscrierea și tot. Cu ce bani? Tu n-ai bani. Ți-ai donat un rinic? Nu, tu crezi că-s prost? Am semnat că donez un ficat. Mediocrule, de ăla-i numai unul. Și în acest moment, foca a înțeles două lucruri. Că e obligatoriu să joc și că trebuie să câștig. Stai, focă! Stai să bag parola! Am p***a mare, cel mai zeu, femeile moare, primul la bani, Killer Angel, Poker Star. Bun, gata, să jucăm! Hugați! Ești pământ praf bâtă paletă? Parcă văd că e prima dată când joci. Îi joc de noroc, focă! Eu am noroc! Ce-ai de știut? Naiv! Da, stai. Cine dracu a acceptat ficatul tău distrus de alcoolic? A meu? Nu. Ficatul meu e o stafidă ruginită. Cu ficatul meu poți pescui la năvod, focă. Nu fi prost. Ficatul meu de zeu e expirat de prin liceu. Exact. Păi da, de asta am pariat pe ficatul tău. Ce? Țelu, ficățelu. Tâmpitule, tu vrei să mă omori? Dă-te, în momentul ăsta. Un apel interdimensional, vă rog. Vorbiți. Alo? Alo, copilul poker. Focă! Da, salut! N-avem vreme de povestit. Trebuie să mă înveți poker într-un minut sau îmi pierd ficatul. Easy! Și chintă! Alai! Bine, focă! Bate 5 focă! Bate 5 focă! Bate 5 mo! Mersi de ajutor! Oricând! A fost greu, dar nu imposibil. Vezi, mă, animalule, pokerul e joc de oameni responsabili și calculați de matematică, nu ce-ți mai trebuie. Cum stai cu inima? De ce? Că de la 7 iar am meci. Niciodată distracția nu fură atenția. Eu vreau să pansez cu ea,